Mulți spun că pătrunjelul e greu de crescut, dar adevărul e altul. Nu e greu, doar e înțeles greșit. Cea mai mare greșeală pe care o fac aproape toți este că pun semințele direct în pământ, uscate și apoi așteaptă minuni. Problema e că semințele de pătrunjel au o coajă mai tare și răsar foarte greu dacă nu le ajuți puțin. Eu fac un lucru simplu, dar care schimbă totul. Țin semințele în apă 24 de ore înainte să le semăn. Le pun într-un pahar cu apă călduță și le las acolo peste noapte. Asta le înmoaie și le trezește. După asta le scurg și le pun direct în pământ. Și diferența e mare. Răsar mai repede și mai uniform. A doua greșeală. Le pui prea adânc. Semințele de pătrunjel sunt mici și nu au putere să iasă de la adâncime mare. Eu le pun la maxim 2 cm și le acopăr ușor cu pământ. A treia problemă. Nu menții solul umed. După semănat, dacă lași pământul să se usuce, ai pierdut tot. Semințele au nevoie de umezeală constantă ca să germineze. Eu ud ușor, dar des, fără să băltesc, dar nici să se usuce. Și încă ceva foarte important, răbdarea. Chiar și dacă faci totul corect, pătrunjelul nu răsare în 2-3 zile ca alte plante. Poate dura 2-3 săptămâni, uneori chiar mai mult. Dar dacă ai făcut pașii corect, va apărea. De când fac așa, nu mai am probleme. Pătrunjelul răsare frumos, des și sănătos. Așa că, dacă până acum nu ți-a ieșit, nu renunța. Nu e vina ta, doar că lipsea un mic detaliu. Pregătește semințele, nu le îngropa prea adânc și ține solul umed și vei vedea diferența. Dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să dai like, să te abonezi la canal și să distribui. Vă mulțumesc!